opinie bună. Stai cu mine. Hidro... Nu știu dacă este. Da, deci e white, știi? Da. Ai stat prea mult într-un loc de aia. Am două rene. Bine că... Dar nu recomand! Bă, stop! Așa mă la mea. Nu, dar e numai deal, știi? Nu prea mă mai pot. Aici, în ultima bucată, nu știu la deal. Ja, calul! Cum? Mă dau jos. Cadă unul. Cum merge? Calcici. Da, tată. Au! Acasă, fac gigantele cu ea. Uite-o pește! Aceste condiții nu sunt chiar prielnice. Asta este. Viața nu le poți adapta. Bă, ca să nu fac. Bă, nu fac. Eu am inventat. Cine stoi acolo? Cine face o poză așa să se vadă munții? Cred că mulțeia în seara asta. Hop, hop, cum stă Ivara? Hopa! Hai că-i bine! Hai să ne întâlnim, mă. Opa, să-mi faci un stângă, hai! Da, hai! Acolo trebuie să facem un stângă. Ia, asta cu băieți, să-mi scoată aerunat. Nu, aici e traseul bun. Păi... Păi, cine un stângă acolo? Nu-i. Nu-i? Hai înapoi! Hai, lasă! Hai, nu vorbi serios! Tona, da?
Опа! Оп, оп! Куда там морги, то есть бабку. Скобадай. Стефан,